Aș vrea și eu să mă simt mai bine în corpul meu. Aș vrea să fiu mai suplu, să scap și eu de burtică. Știu! O să caut o sală de fitness. Wow! Ce sală de fitness am găsit! Cred că e cea mai bună sală de fitness din oraș. Ia să văd ce oferte au. Wow! Ce super ofertă! Au antrenor personal. Hii! Wow! Au un antrenor super personal. Ce super ofertă au la el. Costă doar, da, o să mă înscriu acum. În sfârșit o să-mi pot începe o viață nouă. Bună, fericită, un stil de viață sănătos. Ce prostie. Intelectualule, te sună realitatea. Tring, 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 tring. Da? Ce faci, Marian? Uite, pe acasă. Scuză-mă, cine e? Sunt antrenorul tău, personal. Foarte personal. Nu ai zis că mergi la sală azi? Ah, da. Bună ziua, da, e puțin răuț azi, nu prea mi-e bine așa și mă duc mâine, că nu mă simt în... e greu. E bine să nu amâni. Dacă mergi acum, te vei simți mult mai bine. Da, uite, așa e. O să mă duc acum, azi. O să mă duc azi. Îmi revin așa un pic, îmi dau cu un pic de apă pe față. Da. Mă bucur că te-am motivat, Marian. Spor la exerciții. Da, mersi. Mersi. O zi bună, sănătate. Numai bine. Apreciez. Da. Da, la revedere. Ce prostie, mă, ce prost. Da. Ce faci, Marian? Tocmai mă pregăteam să merg la sală, da. Da. De ce minți, Marian? Chiar mi-e rău. Mi-e rău. Nu mi-e deloc bine. Nu mă simt în apele mele. Unde ți este rău? Mi-e rău la... Fii atent. Mai devreme făceam un shake și mi-am pus ăla un shaker. Și pur și simplu m-am lovit și mi s-a drenat cheful. Da. Marian. Da. Marian. Da. Du-te la sală, Marian. Mâine merg la sală. Recuperez. Recuperezi? Recuperez, da. Bine, Marian. Aștept ziua de mâine. Bun. Da. O zi bună. Revedere. Intelectualule, te sună realitatea. Da? Ce faci, Marian? Uite cu treabă. Nu cu treaba la sală. Da. Și ceva, uite, chiar am treabă și chiar îmi lustruiam neoanele pentru că sunt ploioase, sunt neoanele din bucătărie. Mulțumesc pentru servicii și mulțumesc pentru atitudinea proactivă,
dar să știi că nu o să mai am nevoie de serviciile tale, da? Mulțumesc, apreciez. No. Marian, mama ta nu a crescut un pierzător. Ar fi foarte dezamăgită, Marian. Și ceva? Bă, nu-i pasă mamei dacă mă duc eu la sală sau nu. Mariane, mamă, ce faci tu? Ce faci? Mama? Mama? Mi-a zis nenea că dacă nu te duci să faci sport, a zis că îmi taie cât un deget pentru fiecare exercițiu pe care l-ai făcut. Da, mamă, da, fac, mă duc acum la sală. Mă duc acum, spune-i să te lase în pace, da. Dacă ratezi grupa de mușchi, el taie pe tot, degetele mele de plăcinte, mamă. De ce nu faci mișcare, băiatul, mami? De ce nu te miști și tu un pic? Ești așa tânăr. Și te-ai înfrățit așa la față. Gâfâi, mamă, că nu-ți 3 etaje, haide. Du-te, fă sport, mă. Da, hai, du-te, te aștept să vin săptămâna viitoare. Fac sarmale, da? Să aduci. Atunci te smântână, că nu cumpăr, că mie... Nu. Da, hai, dragă, hai. Tu te fugi, că mai fugi și tu, nu? Că ești gras, hai. Mă duc acum, mă duc. Domnul antrenor, luați, aveți dreptate. Vreți un ceiuț? Luați. Nu, că așa e, nu. E bine să motiveze cineva, că dacă nu e împins el săracul de la spate, așa, nu face. Trebuie motivație. Niște sărmăluțe? Vă pun niște sărmăluțe. Hai că-s bune. Sunt bune, sunt proaspete. Sunt niște sărmăluțe?